aici, bă, nu. Dom'le, am înnebunit, ca Hitchcock. Ne-am într-un zic, unde sunteți, doamnă? Nu vedeam. Ce? Sunt în lift. Am trecut pe lângă scara, pe lângă lifturi. Unde, în lift? Da, de la ora 2. Era ora 5 după masă. Și cum, doamna, vreau stați în lift, doamnă? Da, nu mă scoate nimeni de aici. Vă rog din suflet, găsiți pe cineva. Doamnă, zic, stați aici, mă duc imediat. Și îl vezi pe purii cum alergă prin teatru. Așa, ajung la un pompier. Dom'le, ești o doamnă în lift, să luăm o rangă, să scăpăm. Da, bă, dracu, luni, că acum nu-i nimeni. Hai. Despre asta e vorba. Dom'le, e poporul român înghesuit, dar nu e luni, n-avem program, mâini. Acel mâini. Și atunci noi vorbim de milă. Noi vorbim de atitudine creștină. Noi vorbim de acel ceva, asta nu înseamnă, deci fiți atenți că această perspectivă inversă lucrează altfel. Românul are. A avut-o și fratele meu occidentalul. Altfel. De exemplu, în Duecento, Fra Angelico. Am ajuns pe la Louvre, domnule. Eu vă spun povești. Poveștile acestea au de desubt linii de forță de gândire și de atitudine. Ele nu rămân numai în sfera anecdoticului și a hăcăitului. Stăniloae zicea, părintele, cel mai bun discurs către poporul român este umorul, nu bășcălia. Bășcălia o vedeți dumneavoastră la televizor, la Pro TV, la Antena 1, la țoapele alea. Umorul care te trezește. Și la Louvre am văzut toată cântarea României pe pereți, Rubens, femeile alea grase, multe cărnuri, tablouri luate de peste tot, că au luat de peste tot și l-au băgat acolo, ca la Casa Poporului. Asta este Louvre. Și tu obosești. Primul exponat care l-am văzut la intrare era unul pe care scria refugiei român. Cerșea la intrare. Ăla era exponat, era super realist. Je suis réfugié, je n'ai pas d'argent, je n'ai pas rien. Deci a două negații, că gramatica... Și scria și cu pixul, refugiei român. Bun. Deci trebuie că era trimis de Guvernul României, cine știe acum fi în Parlament. Când am intrat în interior, vedeți așa, dacă învinți. Superb. Ceva din școala lui Rodin l-a făcut. Este așa. Foarte mișto. Ai o demnitate să uita la roman așa. Dacă învinți, superbă chestie. Cred că luată de pe columne de undeva. Era tot tonusul neamului. Ne-a zis suți, au căruță de țărani, au ținut în șah imperii. Dacă învinți, să vedeți așa. M-a cutremurat. Și mă duc pe la etajul 3, că nu-i bine să vezi un muzeu, tot că la sfârșit te tâmpești, mergi pe sectoare așa. Și am tras după mine vreo 5 colegi de la Național și am zis, băi, stați să vă arăt un tablou. Atât era tablou. Atât. Al lui Fra Angelico. Erau niște stâlpi. Și după stâlpi aici era un cal care se uita. Cu ochiul așa, la noi. Și undeva în spate aici erau 3 oameni care băteau pe al 4-lea. El se numea Biciuirea lui Hristos. Dar calul se mira să ne vadă el pe noi. Noi, uitându-ne la cal, vedeam ce se întâmplă undeva. Credeți că a fost altceva? Era băiatul unui tâmplar, un bărbos, care s-a opus, l-au călcat în picioare. Nici n-a vrut la Pilat. Pilat era un fel de Jonathan Shield, sărac. Adică un exponent al Comunității Europene. Vă nu fac eu, vă faceți voi. Ce era Pilat? Era un funcționar, sărac. Și undeva în spate și așa, nu era evenimentul lui Pește. Excepțională chestia asta. Dom'le, o umanitate cală la se uită așa și tu uiți în spate. Mai este o pictură a lui Peter Bruegel cel bătrân, căderea lui Icar, în care în plin plan e un țăran cu plugul și da, în ce, nimic de tot. E unul care cade în cap așa. Nu e ieșit. Ăla este esența. Nu vedeți că și România în prim plan este tot ce vreți noastră. Undeva prin spate pe acolo se zbate unul. Nu-l bagă nimeni în seama. Că-l bice, că-l omoară, e neimportant, m-ați înțeles? Aici în față sunt vipurile. Calul ăsta tocmai asta atenționa. Este un accent psihologic. Bine, Fra Angelico ținea post 2 zile înainte să picteze. El încă nu se dezlipise în Duecento de pictura bizantină. Încă perspectiva aceasta răsturnată funcționa și la ei. Încă transcendența mergea, pentru că acum ne apropiem, să văd cât mai am. Așa? De combustia artei răsăritene și de acest raport. Există o cunoaștere prin dezvăluire. O cunoaștere care ți se dă. Este o cunoaștere dobândită de tip rațional și este o cunoaștere care ți se dă.
Constantin Levin, Ana Karenina. Zice Tolstoi, prin el vorbește, ci că ce am învățat eu de la rațiune? De la rațiune am învățat să-mi strâng semenul de gât. Să trec peste el. Când eram mic, mi s-a spus o învățătură cum că să-mi iubesc aproapele. Și fiți atenți. Și tare m-am bucurat pentru că era în inima mea de mult. Fiți atenți ce remarcă. Nici măcar apriorismul lui Kant era însămânțată. Nu i s-a spus pe teren gol. A recunoscut-o cum are ce Socrate. Nu cunoaște în ce recunoaște mai mult. A trăit-o. Era în inimă. Era ce am spus așa, în minte, în inimă, zice Tolstoi, învățătura asta mi s-a dezvăluit, dar rațiunea m-a învățat să-mi strâng partenerul de gând. Ce diferență face între rațiune și învățătură? Și vedem, nu știu dacă ați văzut, bine, generația dumneavoastră care sunteți oameni tineri și foarte tineri, nu știu dacă mai aveți răbdare sau dacă ați văzut Rubliov, al lui Tarkovski. Știți povestea aceea cu clopotul și cu puștiu care stătea lângă ăla, cum îl cheamă, tatălui, se zică secretul din ce se face lutul de clopot, cum se alege. Erau toți meșterii care stăteau, ăla trăgea să moară și el a stat la capul lui și iese afară, zice, știu, urmați-mă! Bine filmată reacția negativă a marilor meșteri, cum un puș de 14 ani, ăla care meargă prin noroaie, pe râu și zice, ăsta e lutul. Și de forțați de împrejurări, nu ascultă. Mă rog, se face clopotul, îl vede Cneazul și este secvența antologică în care Rubliov oricum nu mai picta de 20 de ani. Dialogul între el și Teofan Grecu este extraordinar. Pentru cine pictezi? Îl întreabă Teofan. Pentru oameni. O să te dezamăgească. Eu pictez pentru Dumnezeu. Și în clipa în care este lovit Rubliov în esența lui, el încetează să picteze. Filmul este foarte frumos făcut de Tarkovski și în sensul acesta al unei transcendențe și al unui suflet creștin. Și cum stătea Rubliov acolo care nu mai picta, clopotul se ridică, Cneazul, ambasadoria care vine în străinătate, norodul și puștiu care cade la el în genunchi zicea, n-am știut niciodată nimic, doar am crezut. Taică-sul nu i-a spus secret. Și vedeți în Occident, la 1120, abatele Sujet, vorbește Ervin Panofsky, extraordinar despre el, un abate la Saint-Denis, care îi strânge pe meștere și zice, am nevoie pentru a acoperi și abații de lemne lungi, dublu. Și toți au râs. Au râs, domnule. Și zice că n-am dormit toată noaptea. Și a doua zi am luat pe toți cu mine și am mers prin pădure și după jumătate de oră am găsit bradul ăla. Și după încă o jumătate de oră am găsit toți brazii. Și toți s-au minunat. Există o proiecție. Dumneavoastră vă gândiți la România acum că este o colonie. Așa și este. Așa și este. Un gheto, o colonie, o periferie. Și vine unul și spune, nu este o colonie. Mai mult, este un centru, este un nucleu. Nu mă refer la Pavel Coruț, m-ați înțeles acum? Să nu-l arată. Ce Codruț, Coruț, nu. Ăștia cu... Mai apare un nebun care zice că suntem reptilieni, genial, genial. Totuși, sifilisul ăsta, luesul ăsta, creează niște zvârniri, ăștia te mai trezește, știi? În care acest teritoriu are o ingenuitate și o forță extraordinară care poate să contamineze. Pe cine să contamineze? Pe niște pirați care vin și o spun da. Cum credeți dumneavoastră că presupune că aici vorbim deja două limbi străine pentru că cât ați fost dumneavoastră hrăniți și cu ce am fost eu hrănit, la mine încă se mai simte ciubota aia nenorocită comunistă în spate, crudă. Nu e cea foarte crudă. Cea foarte crudă a prins-o tatăl meu. Ați înțeles? Aia care s-a retras acum și sunt cu bărbi și sunt democrați. Și vă fac dumneavoastră și literatură, și filozofie, și televiziune, nu mai știu ce. Sunt copiilor. Ați văzut crima care s-a întâmplat acum. Cu 6 milioane de euro date de guvern ca să antreneze. Comunitatea Europeană a cerut. A cerut lucrul ăsta. Dom'le, trimiteți tineri, dom'le. Să facă management, economie, politică, justiție, că sunteți în cap babiul. Nu știți să negociați nimic, să furați. Și au dat seama că au nevoie de parteneri. Și au ales din rândul oamenilor. 6 milioane de euro. Ați citit. Am dau înapoi. S-au dus băieții la facultate, la Oxford, la Cambridge, la Berlin, s-au dus cu mana cu noi și zis, am venit să vă ajutăm. Deci, niet, pe ce faci, mă distrugi? Ia gândiți-vă dumneavoastră că iau eu de aici mâine 20 de fete și băieți și facem programul la televiziunea română. De la zero! Să vedeți, eu vă spun, într-o jumătate de ani este cea mai competentă